Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi sunt foarte bucuroasă pentru că mi-a sosit coletul de la Temu și mă bucur foarte mult. Bineînțeles, am emoții de fiecare dată când deschid coletul și de data asta vreau să împărtășesc cu voi bucuria mea. Este unul dintre colete pentru că urmează să mai vină și altele deja au venit și bineînțeles că o să vi le prezint și pe celelalte cu mare drag. Nu înainte de a vă spune câteva cuvinte despre produsele Temu în cazul în care nu ați auzit sau nu ați testat până acum. Eu am făcut prima comandă în 2023 și de atunci și până în prezent am tot testat produse și din toate categoriile și deja știu despre ce este vorba. Produsele sunt foarte bune, prețul este foarte bun și convenabil. Mai mult decât atât, Temu oferă foarte multe cadouri, cupoane, reduceri în funcție, bineînțeles, și de valoarea comenzilor. Pentru cei care nu au testat produsele Temu și vor să o facă, eu bineînțeles că vă recomand și vă invit să le testați. Puteți să, mai întâi, bineînțeles, să descărcați aplicația Temu, apoi să accesați linkul din descrierea acestui videoclip sau, dacă nu, puteți să căutați în Temu codul meu ACR 602561. Reducerea este de 30%, mai mult decât atât, primești 500 de lei în aplicația Temu, o puteți accesa pe linkul de mai jos din descrierea acestui videoclip. Încă o surpriză pentru voi, dacă accesați linkul tot în descrierea acestui videoclip, temu.slysyk50g sau căutați codul INE 22541 pentru a câștiga împreună cu mine. Aceasta este o invitație din partea mea pentru voi și acum haideți să o să vă spun mai multe despre produse și pe parcurs, pentru că o să mai fac videoclipuri, bineînțeles, cu produsele Temu. Acum haideți să deschidem coletul acesta minunat, să vedem ce anume conține. Chiar dacă afară este foarte urât, vremea urâtă, geroasă, eu mă bucur foarte mult când primesc coletul de la Temu. Nici nu știți ce bucurie e pe mine de fiecare dată când deschid coletul. Sunt mai multe produse. Acum o să vorbesc așa despre fiecare în parte, urmând ca în zilele următoare să vă arăt și cum funcționează, pentru că acum vremea nu o permite, este frig, încă nu pot să le folosesc în grădină, dar o să le luăm așa, ca să avem și spațiu să ne întindem cu ele. Aici mi-am cumpărat un sistem de picurare pentru plante, pentru că încă nu am reușit să-mi cumpăr până acum. Este pentru prima dată când îl folosesc. Am văzut un preț foarte bun. Prețurile le voi afișa sus ca să puteți să observați mai cu atenție. Și bineînțeles că produsele le puteți găsi și în descrierea acestui videoclip. O să las linkurile la fiecare în parte unde le puteți găsi și dacă vreți să le și achiziționați, bineînțeles că beneficiați și de reduceri substanțiale la prețuri speciale. Acestea sunt accesoriile pentru sistemul meu de irigare. Prin picurare, acum depinde cât de mult doresc eu sistemul de picurare, mai rapid, mai lent. Există posibilitatea să setăm noi cât anume dorim să picure.
Haideți să vedem și accesoriile, ce anume conține fiecare. O să văd la fața locului, pentru că e prima dată, nu am mai cumpărat până acum un astfel de sistem, habar n-am cum anume va funcționa, dar la momentul potrivit, când vom planta răsadurile în grădină, o să vedem exact cum funcționează aceste sisteme de picurare. Bineînțeles că dacă sunt încântată, urmează să mai iau și alte sisteme, pentru că plante sunt foarte multe în grădină și cel mai bine este să avem un sistem de picurare pentru ele. Aici avem, nici eu nu mai știu ce am cumpărat. Ce-mi place mie la Temu foarte, foarte mult este modul de ambalare al produselor. Foarte atent ambalare. Aici avem da. Este un short pe care să-l port prin grădină în mod special, dar nu numai, în care să-mi introduc eu ustensilele și telefonul și tot ce folosesc eu prin grădină, astfel încât să-mi fie întotdeauna la îndemână. Pentru că de fiecare dată trebuie să mă mișc, nu am pur și simplu unde să-mi pun lucrurile și telefonul, și un astfel de shorts mi-ar fi de mare ajutor prin grădină, în treburi și nu numai, pentru că până la urmă și prin casă sau pe lângă casă putem să folosim un astfel de shorts. Îmi place foarte mult, este drăguț și abia aștept să-l port. Aici am cumpărat o morișcă pentru grădină, în ideea să, bineînțeles, să o înfrumusețez și pentru plăcerea ochiului, nu așa, dar are și utilitatea de a mai ține la distanță dăunătorii, precum cârtițele, pentru că folosind morișca de vânt se creează niște unde în pământ și acele unde mai țin deoparte, se sperie cârtițele și mai ține un pic deoparte dăunătorii. Altfel, da, avem de furcă cu ele. O să văd la fața locului, pentru că nu o să o montez acum, dar are toate cele necesare și bețele și tot ce trebuie aici. O să o montăm cât de curând în grădină, să vedem exact cum anume funcționează. Mi-a plăcut foarte mult, pentru că mie îmi place foarte, foarte mult floarea soarelui. Dintotdeauna mi-a plăcut floarea soarelui. Îmi place și de aceea am și ales-o. Aici este o pernuță moale care să-mi fie de ajutor când fac treburi prin grădină. Dar nu doar pentru grădină am cumpărat-o, ci și pentru relaxare în aer liber. Anul acesta intenționăm să avem mai multe ieșiri în aer liber, pentru că nu am făcut-o până acum în ultimii ani și vrem să mergem în familie să ne relaxăm în natură. Și în acest scop am cumpărat mai multe pernuțe, astfel încât să ne așezăm pe ele ca să stăm cât mai comod. Este foarte, foarte moale, prietenos și da, le găsesc utile dacă vrem să ne plimbăm, mai ales în aer liber, în natură, și vrem să ne relaxăm, să nu stăm direct pe pământ și să punem ceva totuși ca și protecție. Foarte drăguță și moale și o găsesc foarte, foarte utilă. Ce mai avem aici?
două lampe solare, astfel încât să putem să vedem noaptea. E pe senzori. Și vrem să instalăm una în mod special în grădină, pentru că mai trecem prin grădină și noaptea și avem nevoie de lumină, să nu mergem mereu cu lanterna după noi, avem nevoie și de o lampă pe care o vom instala. Aici avem saci de urgență, de dormit, două bucăți. Pentru anumite situații e bine să avem întotdeauna în rucsacul nostru, așa cum am spus de atâtea ori, un rucsac de 3 zile să fie pentru situații care se potrivi, să avem câte un sac de dormit. Bineînțeles, nu doar pentru anumite situații de urgență, ci și pentru relaxare. Așa cum am spus, intenționăm ca anul acesta să mergem, să ne relaxăm în natură, în familie. Și în acest scop, sacii de dormit sunt foarte, foarte utili. Aici am cumpărat un șnur paracord pentru cort și pentru nu doar pentru cortul de dormit, ci și pentru cortul anti-insecte, pentru că avem probleme cu insectele și în acest scop am achiziționat un cort anti-insecte, dar nu l-am aici acum, ci într-un alt colet, despre care voi vorbi cât de curând. Este paracord și bineînțeles că îl putem folosi în mai multe scopuri, atât pe lângă casă, în casă, cât și outdoor, în afara casei. Asta este o plasă anti-insecte. Am cumpărat-o pentru grădinărit, pentru a proteja culturile de insectele dăunătoare, ca să nu fiu nevoie să stropesc cu anumite soluții mai puțin prietenoase. În acest fel am rezolvat problema insectelor. Nu am mai folosit până acum plasă de insecte, este pentru prima dată. O să pun prețul sus afișat la fiecare produs în parte, după cum am spus. Și da, mi se pare o plasă foarte bună, calitativ. Și pare foarte, foarte rezistentă. Și da, o voi folosi la culturile mele. Asta este o lupă, pentru că, din păcate, odată cu trecerea timpului, noi așa avem probleme cu vederea, nu mai vedem cum vedeam odată și nu putem să ținem mereu ochelarii după noi. Așa că eu mi-am luat o lupă ca să văd scrisul foarte, foarte mic. Și acum să văd dacă văd. Să citesc ceva foarte, foarte mic. Keep of rich of children. Da, se distinge. Altfel n-aș vedea. Bineînțeles că lupa poate fi folosită și în rucsacul de supraviețuire, în cazuri extreme, pentru aprinderea focului, în caz că nu avem brichetă, nu avem chibrituri, putem să folosim lupă. Aici avem așa niște cuie care se folosesc la ancorarea corturilor și a adăposturilor în general, dar și a cortului anti-insecte. O să încerc să scot, v-am spus, foarte, foarte bine ambalate.
sunt hotărâte, sunt din inox, se vede că sunt rezistente și le găsesc foarte, foarte utile. Aici avem, la fel, pentru corturi, am luat niște țepușe mai mari și la fel materialul foarte bun, din metal, se ancorează corturile sau alte adăposturi prelate. Ce frumos sunt ambalate! E un săculeț catifelat. Este un sistem de prindere a tripedului din lemn, util pentru a găti în aer liber, o bucătărie afară, dar în același timp este util și pentru a improviza un cort în stil triped din metal rezistent. Iar asta se atașează pentru a găti. Ne vom ocupa de aceste lucruri, sperăm, cât mai curând. Aici avem o planșă, un fel de covoraș de lucru în grădinărit, mai ales atunci când facem repicări în casă, că nu putem să ieșim afară primăvara de vreme, de fapt iarna, căci noi, nu-i așa? Noi începem cu grădinăritul încă din februarie și trebuie să stăm în casă, să semănăm, să pregătim solul, amestecul de pământ și mi-a plăcut foarte mult covorașul ăsta, care are și niște capse și le putem prinde într-un fel să nu facem mizerie pe masă, ne întindem noi cu toate răsadurile și toate semințele și semănăm. E o problemă, într-adevăr, cu mizeria. Și mai avem de repicat, de semănat, încă o să folosim cât de curând. Îmi place foarte mult. După ce terminăm, bineînțeles, se curăță foarte ușor, se spală eventual dacă se murdărește sau dacă nu se murdărește, se șterge pur și simplu. Aici am luat un rucsac. Este un rucsac mai mic, pentru că noi avem în general rucsacuri mai măricele și am zis să avem și mai micuțe, mai ales când mergem în pădure, pur și simplu e ușor ca un fulg și aici încape o sticlă cu apă și mâncarea, strictul necesar la o plimbare prin pădure, la o drumeție scurtă de câteva ore. Este foarte, foarte bun pentru că este ușor. Da, și are și buzunare pentru apă, pentru sticuța cu apă. Și se face mic în săculețul ăsta. Și am luat niște aprinzătoare de foc. Nu știu cum funcționează, vom vedea. Dar am fost foarte curioasă pentru că știu că în aer liber, dacă nu avem iască uscată, pregătită, este o problemă. Și atunci am zis să testez, pentru cultura mea generală, să testez aceste, nu știu cum să le chem, niște baghete transparente din sticlă. Rămâne de văzut cum anume funcționează, dacă arde și cât timp arde, dacă putem să aprindem focul cu
această micuță baghetă de sticlă. Iarăși un șnur fosforescent, pentru că v-am spus, este foarte util în orice situație, are mai multe fire. O să las link în descrierea acestui videoclip, rezistent, da, grosuț și fosforescent. Aici, bine sigilat, ambalat. Da, avem niște pliculețe gel pentru neutralizarea mirosurilor neplăcute. În ideea că, v-am spus, mergem și noi în aer liber să campăm. Avem nevoie și de astfel de pliculețe. Până la urmă, e bine să le avem întotdeauna în casă. Paracord mult mai gros. Paracordul putem să-l folosim și în gospodărie, pentru că totdeauna e câte ceva de legat, de sistemat și niciodată nu este suficient paracordul. E gros, e sfoară rezistentă, durabilă. O să pun prețul sus și linkul, așa cum am spus, în descrierea videoclipului la fiecare produs în parte. Am luat o săpunieră pentru că aveam nevoie. Și am zis, dacă tot găsesc tot ce mă interesează pe Temu, de ce să cumpăr din altă parte, dacă e totul la îndemână, din aceeași sursă și preț convenabil. Are grătar cu scurgere. Am cumpărat o altă pernuță pentru că suntem 3 și fiecare cu pernuța lui. Așa. Bineînțeles că se poate folosi așa simplu sau în două, ca să fie mai groasă. Foarte drăguțele. Asta este o lopățică pentru grădină. Aveam nevoie, mai ales când facem amestecul de pământ, aveam nevoie de o astfel de lopățică. O folosim cât de curând în grădină. Aici vedeți cât de bine sunt ambalate? Niște pâlnii din inox. Aveam nevoie, pentru că eu mai fac diverse tincturi, uleiuri aromate și alifii și aveam nevoie de astfel de recipiente mai delicate, mai micuțe, dar să fie și rezistente în același timp. Astea sunt din inox și sunt de mai multe mărimi, mai mică, mijlocie și mare. Foarte, foarte utile, le găsesc. Mi-au plăcut și tocmai de aceea le-am achiziționat. O pălărie. Asta este o pălărie pe care i-am luat-o soțului meu. Acum sper să și placă. Mie îmi place, e frumoasă.
foarte fain. Pun și eu. E pentru soțul meu, dar s-ar putea să-i o confisc eu. Pentru că și am nevoie de o pălărie și eventual mai fac o comandă și iau și lui. Îmi place foarte, foarte mult. Deci cred că o să o confisc eu și pentru soțul meu iau o altă pălărie. Sau eu dau lui și ne-au eu altă pălărie. Foarte fain, îmi place foarte mult și materialul e foarte fain. Super fain materialul. Da, este o pălărie care se merită a fi achiziționată cu siguranță. Acum, nu știu dacă o fi și de damă, dar o să mă uit să văd dacă e și de damă și dacă e de damă, mi-au și eu într-o altă culoare, ca să fim... Asta e la fel o pernă. Asta este pentru fata noastră, să fie mai groasă, mai zdravănă. La fel pentru ieșiri în aer liber. Anul acesta vrem să facem multe ieșiri în aer liber. Și e nevoie de protecție pe pământ, să fie un strat gros, protector. Nu de altă, dar să nu răcim. O altă morișcă pentru grădină, abia aștept să o instalez, foarte mult îmi place albinuța asta. Mi-a plăcut de când am văzut-o, am zis trebuie să o am pentru grădina mea. V-am spus pentru ce. Este și pentru decor în grădină, dar este și pentru îndepărtarea dăunătorilor, pentru că fac ceva probleme, fac ceva pagube cârtițele și trebuie să amplasăm aici colă câte o morișcă, ceva care să facă zgomot și vibrație în sol. Astea sunt niște cârlige pe care le găsesc foarte utile. Niciodată nu am suficiente cârlige, pentru că mai agățăm lucruri mai mici, mai mari și avem nevoie de astfel de cârlige. Cel puțin eu am nevoie de astfel de cârlige. Asta este, da, e un fierăstrău cu sârmă și am zis să fie pus în rucsac acela care v-am spus de situații de urgență, în cazul în care avem nevoie să tăiem ceva și nu avem cu ce. Ăsta este foarte util și comod, nu ocupă nici spațiu și îl găsesc foarte, foarte util acolo în rucsacul nostru, dar nu numai. Și atunci când ieșim, spre exemplu, să facem diverse activități în aer liber sau în propria grădină sau pe lângă grădină, putem să facem activități cu astfel de ustensile. Foarte curioasă am fost de aceste chestii. Și abia aștept să le testez. Sunt niște elastice cu bile care servesc la ancorarea diverselor lucruri în acest fel, în activități outdoor. Putem să strângem și să prindem diverse lucruri, hamac sau mai știu eu ce, prelate, adăposturi și nu numai, până la urmă și pe lângă casă, diverse lucruri pot fi prinse în acest fel, cu acest sistem de prindere cu bilă, elastic cu bilă. Se prinde foarte, foarte bine. Am vrut neapărat să-mi iau și eu astfel de jucării. Abia aștept să le și folosesc în diverse activități outdoor. În afara casei în general, în grădină, dar și în pădurea noastră de Paulonia, mai mult decât atât. Abia așteptăm să ajungem la plantația de Paulonia, să ne relaxăm
și să facem diverse activități acolo, de recreere, împreună cu copilul. Și da, astea au fost, dragilor, produsele de pe Temu, foarte, foarte utile, foarte frumoase, calitate foarte, foarte bună și abia aștept să le pun în funcțiune. Bineînțeles că o să vă prezint și următoarele colete care trebuie să sosească cât de curând și acum să vă spun referitor la timpul de sosire al coletelor de la Temu. Este situat așa într-un interval de 6-11 zile lucrătoare și în cazul în care sosește mai târziu decât este preconizat în acel interval de timp, Temu oferă un credit de 25 de lei compensație pentru întârziere, printre altele. Multe surprize oferă Temu și o să vă spun mai multe despre ele în următoarele videoclipuri. Este un videoclip cam lung acesta și tocmai de aceea cred că o să-l împart în mai multe bucăți, astfel încât să puteți să treceți mai ușor peste ele. Și bineînțeles că vă reamintesc, dacă doriți să vedeți cât de bune sunt produsele Temu, eu vă recomand să descărcați aplicația Temu și să accesați linkul din descrierea acestui videoclip. Sau dacă nu, să căutați codul AKR 602561. Multe surprize veți putea descoperi pe parcurs dacă, bineînțeles, deveniți cumpărător Temu. Acestea fiind spuse, mulțumesc pentru atenție, toate cele bune vă doresc, multă sănătate, spor la treabă, la revedere!